bani mari, nici cu brigadă, nici solo, dar știu că tot ceea ce am scris rămâne acolo, odată cu resturile microfonului. Și asta a fost, dar n-am cum să cumpăr de la alții cei al Domnului. N-am făcut bani mari, nici cu brigadă, nici solo, dar știu că tot ceea ce am scris rămâne acolo, odată cu resturile microfonului. Și asta a fost, dar n-am cum să cumpăr de la alții cei al Domnului. Și cinci într-o familie, la capăt de oraș, într-un cartier cu blocuri în construcții mărginași. Fac primii pași, acum model pe tatăl meu și Dumnezeu era mereu în preajmă, numai că nu-l vedeam eu. Țara Bărladului, de-a lui, un vechi târg ușor plătat de turci și de tătari, șerți de hund atâtea ori. La până am ajuns major, nu mi-am putut închipui că diavolul pervertește copii, fură suflete tinere mii, desparte familii unite, să știi, căsnicii de la niște hârtii, droguri, beții, euforii, plăce de moment și alte magii dintr-o fată curată face altă prostituată instant. Oricum e la modă să fii traficant, oricum e exemplu irelevant de șocant și ca punct culminant subliniat despre viața de puști, de orfeline am bătut, abuzat, exploatat, agresat pe termen nelimitat, de fapt delimitat de păcat, normal blocat între rău și bine. Când Hristos a zis lăsați copiii să vină la mine. N-am făcut bani mari, nici cu brigadă, nici solo, dar știu că tot ceea ce am scris rămâne acolo, odată cu resturile microfonului. Și asta a fost.